I think he come the rain, and I wait this rain from 3 months, I think 2 months and something, and I'm very happy. I'm very happy all the time when it's rain now, because it's difficult to grow the food if it's not rain. I have some water from the spring, but it's not enough. Yeah, I'm very grateful for this rain. Enia, dă-i drumul acasă, hai. Dă-i drumul acasă. Hai. Hai, Enia. Jocuri. 0. Back to the stage. Trebuie să bagi amprentă. Unde? Amprentă la telefon. Ah. Stai că merge Și să filmezi și asta. numai poze să faci. Hai că pun pe șoară. Și fac poze și cu Faci asta. poze să prinzi, nu fără asta, să prinzi camera, știi? Că lui trebuie să prindă Îl prind și camera, pe el sau ceva? ca și cum, nu, mai mult eu. Și pe el poți să faci vreo 10 poze, din mai multe cadre, ca să am ce să-i trimit. Îți trimit eu link acum de la lui Roa și mâine când mă duci îți arăt exact ce poți să iei de la Ada. Stai că n-ai Leroy aici, mă. Uite pe Leroy vostru. O mă uiți la de Ba, am, este. Știu, dar e pe aici, pe partea asta, în partea ilaltă. Păi da, dar mai ajung și pe acolo, destul de des. Mai mult camera s-o prins. Deci cel mai mult să prinzi camera că filmezi, știi? Da.
Și mai din spate, deci tot unghiul ăla din spatele tău să pozezi de acolo. Ai făcut? Hai. Du să mă duc să văd. Ce ești?